Bună, eu sunt Camelia. Bine ați venit alături de mine în bucătăria gătiște-ușor.ro. M-am gândit să vă arăt astăzi cum să preparați o delicioasă conservă pentru iarnă și anume ardei copți la borcan. Sunt o variantă foarte bună pentru a conserva ardei copți peste iarnă, fie că nu doriți să-i puneți în congelator, fie că poate nu vă plac ce-i puși la congelator. Această variantă este foarte gustoasă, practic este o salată de ardei copți pentru iarnă pusă în borcan pe care pur și simplu o puteți savura imediat după ce deschideți borcanul. Așa că vă invit în continuare să urmăriți rețeta și modalitatea de preparare. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 2 kg de ardei capia, dar puteți să folosiți și ardei grași dacă doriți sau o combinație între cele două. Vom face un lichid în care vom pune în borcan ardei noștri pe care îl vom face din 200 de grame de oțet, 200 de grame de apă, vom folosi 150 de grame de zahăr, o căpățână de usturoi tăiată în felii, o lingură cu sare grunjoasă, o lingură cu boabe de muștar, 4 foi de dafin, o lingură cu boabe de piper și 200 de ml de ulei. Pentru a face acești ardei copți la borcan, va trebui, bineînțeles, mai întâi să coacem ardei. Există mai multe variante prin care putem să facem asta. Eu am ales să-i coc astăzi în cuptor, pe o tavă acoperită cu hârtie de copt. Voi aranja frumos ardei. Cel mai indicat ar fi să-i coaceți în aer liber, pe un grătar, la foc de lemne. Dar dacă acest lucru nu se poate, puteți să-i coaceți așa cum îi coc eu pe tavă la cuptor sau folosind grilul de aragaz. Acum voi pune ardei în cuptorul încins la 180 de grade pentru 15-20 de minute sau până când iese negres pe toate părțile. Trebuie să-i tot întoarcem din când în când până sunt copți foarte bine. Ardeii mei deja s-au copt pe parte. Uitați, arată foarte bine. Așa că o să încep să-i întorc, astfel încât să se coacă uniform. Prima tură de ardei copți este gata, s-au copt foarte bine. Acum o să-i scot de pe tavă și voi pune într-un bol. Voi presăra peste ei sare grunjoasă și voi acoperi cu un capac. Punem sare peste ardei și acoperim cu capac astfel încât ei să se aburească și pielița să se curețe mult mai ușor. Îi voi lăsa acoperiți cu capac timp de aproximativ o jumătate de oră. Ardeii mei au stat sub capac să se aburească acolo timp de o jumătate de oră. I-am lăsat un pic să se răcească, am dat capacul la o parte, iar acum mă pot apuca pur și simplu să-i curăț. O să vedeți că se curăță foarte, foarte ușor. Este foarte important pentru ardei copți pe care o să-i puneți la borcan și nu neapărat la congelator să curățați foarte bine toate bucățelele de coajă și foarte bine toate semințele, pentru că acestea prezintă risc de a fermenta peste iarnă. Voi scoate și cotorul. Voi scoate toate semințele și voi lăsa ardei întregi, nu o să-i toc sau așa, o să-i pun întregi în borcane. Am terminat de curățat ardeii și i-am pus într-o strecurătoare pentru că vom folosi sucul lor și de aceea i-am pus în strecurătoare astfel încât să-și lase sucul. Și acum este momentul să fac amestecul în care vom pune la borcan ardeii noștri copți. Într-o crăticioară voi pune apa. Oțetul. Zahărul. Sarea grunjoasă, boabele de piper, foile de dafin și boabele de muștar și voi pune acest amestec pe aragaz.
La final voi adăuga sucul pe care și l-a lăsat ardei, care este un suc foarte gustos și va face ca preparatul nostru să fie foarte, foarte savuros. Voi amesteca și voi lăsa compoziția din oală să dea în clocot. Voi amesteca foarte bine compoziția astfel încât zahărul și sarea să fie foarte bine dizolvate, iar după ce dă în clocot o voi da de pe foc. Compoziția cu care voi umple borcanele a dat în clocot și a dat-o de pe foc, este fierbinte. Acum ne putem apuca să umplem borcanele cu ardei. La baza fiecărui borcan voi pune câteva rondele de usturoi. Usturoi care va acționa ca un conservant și voi pune ardei. Voi aranja ardei în borcan. Am umplut borcanul, o să mai pun câteva rondele de usturoi, iar apoi voi umple borcanul cu zeama din oală. Acum, folosindu-mă de un cuțit, voi amesteca un pic ardei, astfel că să nu rămână deloc goluri de aer, vedeți că deja zeama a scăzut. Cam așa cred că este în regulă, o să mai completez cu zeamă. Atât ar trebui să fie suficientă. Apoi, deasupra voi adăuga ulei de floarea soarelui, care va acționa ca un sigiliu așa pentru conținutul borcanului nostru. Și voi închide foarte bine cu capac. Și voi umple la fel și celălalt borcan. Din cantitățile pe care le-am folosit pentru a face această minunată conservă pentru iarnă, mi-au ieșit un borcan de 720 de grame și unul de 370 de grame, pe care le voi lăsa să se răcească complet. După ce borcanele mele pline cu ardei copți delicioși s-au răcit complet, le-am pus în această cratiță, la baza căreia am pus un prosop de bucătărie, am pus borcanele și am umplut cu apă până sub nivelul capacelor. Acesta este momentul în care noi sterilizăm borcanele, le pregătim pentru iarnă pentru a ne asigura că ele nu vor fermenta. Voi lăsa cratița la foc potrivit timp de o jumătate de oră din momentul în care apa dă în clocot, iar apoi voi lăsa borcanele să se răcească în apa fierbinte, iar apoi sunt gata pentru a fi puse în cămară. Ardeii mei copți la borcan sunt gata pentru a fi puși în cămară și savurați la iarnă. Sper că v-a plăcut rețeta mea și dacă da, vă invit să mă urmăriți pe Facebook, să dați subscribe canalului meu de YouTube, gateșteușor.ro. Vă urez poftă bună! Pentru a face ardei copți la borcan, va trebui, bineînțeles, mai întâi să coacem ardei. Există mai multe variante. Hai să facem. Sarea și capacul au ca rol, nu știu ce rol au, hai. M-am gândit să vă arăt astăzi cum să preparați o conservă pentru iarnă, anume, trebuie să vă spun că în această perioadă sunt harnică ca o furnicuță, pentru că mă ocup de făcutul câtor mai multe conserve pentru cămară. Asta am făcut și astăzi, când printre mai multe tipuri de conserve am făcut și ardei copți care se pun la borcan. În cazul în care nu ai dat deja like paginii mele de Facebook și subscribe canalului meu de YouTube, te invit să o faci aici și aici! Pa, pa!